Salutări prieteni, bine v-am regăsit! Eu sunt Cătălin, pentru cei ce nu mă știu. Astăzi vreau ca să vorbim un pic și să vă explic cam ce am de gând pentru următoarele clipuri pe care le voi posta. Dar asta se va întâmpla într-un termen mai lung și am să vă explic și de ce. Momentan fac acest clip ca fiind unul introductiv, să știți la ce să vă așteptați pentru viitor. Și anume, vreau să împărtășesc cu voi, probabil mulți dintre voi caută sau au căutat pe YouTube sau pe internet sau pe Google sau pe toate motoarele de căutare moduri cum să faceți bani. Și eu sunt unul dintre voi și eu am făcut acest lucru și bineînțeles că dăm peste fel de metode sau mai bine zis promisiuni și vise. Însă, eu, unul din toate cercetările pe care le-am făcut, am găsit un mod de a face acest lucru. Momentan nu am niciun profit din ceea ce urmează să vă spun și am să vă spun și de ce. Pentru că sunt la început, dar este singurul job, singura investiție pe care am simțit că pot să o fac singur și de aceea am pornit pe acest drum. Este vorba despre Amazon, vânzări pe Amazon, e destul de clar. Probabil mulți dintre voi sunteți familiar cu așa ceva sau poate mulți dintre voi doriți să vă apucați și nu știți cum. În acel pas am fost și eu. Momentan încă mă documentez, sunt la început, dar am făcut acest pas și am început să intru pur și simplu în pâine, să fac ceva, nu doar să visez sau doar să oare o fi bine, oare nu o fi. Nu. Și anume, platforma pe care am ales să deschid această afacere este pe America și anume pentru că mi se pare și din ce am găsit ca și informații, este cea mai mare platformă în momentul actual, cea mai mare piață și de aceea am ales US. Momentan eu sunt în stadiu de început și anume mi-am deschis firmă, aștept să primesc acel cod al firmei, pentru US se numește codul EIN, EIN, este echivalentul cuiului din România și după acest lucru mă voi apuca să fac altele. Ce doresc eu să fac cu aceste clipuri? Vreau la o anumită perioadă, cu cât eu evoluez făcând acest business, să împart efectiv cu voi. La modul, să-i spunem, ghid de a face acest job, dar e ca și cum l-am face împreună, doar că îl fac eu, fac aceste videouri, le postez și mă puteți urmări pas cu pas și am să vă explic exact ce am făcut eu, ce probleme am întâmpinat, ce a trebuit să rezolv, cum le-am rezolvat și ce a trebuit să fac efectiv. Menționez că eu locuiesc în Germania și probabil îi va ajuta mai mult pe cei care locuiesc de asemenea în Germania. Însă nu e diferență extraordinară dacă vreți să faceți acest lucru și din alte țări, inclusiv România. Și eu la rândul meu mă documentez din alte părți și eu la rândul meu pun întrebări, dar am zis dacă tot am acest canal, de ce să nu împart fiecare pas pe care eu îl voi face împreună cu voi și poate, de ce nu, chiar eu să am anumite probleme și să fiu ajutat de către voi și invers. Bineînțeles, non-profit, pentru că până la urmă eu țin să cred că informația este cea mai de preț
și atât timp cât nu avem informație, degeaba avem o grămadă de bani dacă nu știm ce să facem cu ei. Da, acestea sunt gândurile mele pentru acest proiect, să zic așa, pe care vreau să-l fac și nu pot decât să vă urez și vouă succes dacă doriți să vă apucați de acest tip de business și să ne fie numai bine, că na, și eu sunt în aceeași oală cu voi. Și acum sunt și eu curios să vedem cum voi evolua și cum veți evolua și voi. Ținem legătura. Următorul video nu știu când va fi, pentru că momentan aștept de ceva timp acest cod AN. Probabil durează și am fost înștiințat că durează destul de mult datorită situației din lume cu acest coronavirus. Nu este problemă, nu mă grăbesc nicăieri, nu vreau să fac niciodată și niciodată nu am făcut nimic pe grabă și nu mi-a plăcut să fac nimic pe grabă. Timp e, răbdare am, important e să meargă treaba bine. Bun, acestea fiind spuse, vă aștept la următorul video cu detaliile care le voi avea atunci și cu pașii pe care i-am făcut în continuare. Dacă v-a plăcut acest clip, un suport, dați like, abonați-vă să fiți înștiințați cu evoluția de care cred că avem nevoie toți și eu sunt Cătălin, până data viitoare, să aveți grijă de voi.